Salutare prieteni! Sunteți pe canalul Pro IT și în acest video vom instala macOS pe laptop. Acest experiment l-am făcut pe Lenovo ThinkPad T480S. Ideea era ca să încerc Final Cut pentru montare și multe alte programe bune care sunt disponibile doar pe macOS. Acest sistem de operare practic se poate de instalat la orice laptop sau calculator de masă. Probleme sunt mai mult cu configurarea, nu toate procesoarele și plăcile video sunt suportate de acest sistem. Pentru instalare avem nevoie ca procesorul să fie de la Intel. Sunt metode de instalare și pe procesoare de AMD, dar cu mai multe probleme și cu o stabilitate mai slabă de funcționare. Procesorul nostru trebuie să fie minim un i5, i3 sau i7 de generația a doua în sus, cu video integrat de la Intel HD 3000 și mai mult. Deci, concret în acest video vă voi arăta cum am instalat macOS pe laptopul meu, de la A la Z. La general, procedura este identică, dar cu mici diferențe în dependența de parametrii PC-ului pe care e instalat. Și da, toate linkurile sunt în descriere. Pentru început căutăm informații despre laptopul nostru pe Google, de exemplu, marca laptopului și macOS, ca să vedem dacă a mai instalat cineva pe acest laptop Mac-ul și cu ce probleme s-a întâlnit și cum le-a rezolvat. Mai pe scurt, căutăm pe forumuri informații despre compatibilitatea laptopului nostru cu macOS și fișierele de post-install, de care vom avea nevoie pentru configurarea sistemei după instalare. Mai precis Cloverul și Kexturile, adică pe limba Microsoftului, utilitatea de bootloader și driverele. În cazul meu, cum vedeți pe forum, deja a fost instalat de cineva Mac-ul pe acest laptop. Aici este instrucțiunea despre procedura și linkul cu Cloverul și Kexturile pentru ThinkPad T480S. Deci, succes! Downloadăm aceste fișiere și le salvăm în PC. Mai târziu vom avea nevoie de ele pentru configurarea finală a sistemei. Acum downloadăm copia de macOS Mojave după unul din linkurile care le-am pus în descriere. Este fix aceeași versiune de Mac, doar cu covere diferite, unul mai vechi și altul mai nou. Ambele sunt funcționale, dar dacă aveți un laptop mai nou, folosiți versiunea cu cloverul mai nou și invers. După ce am descărcat imaginea, intrăm pe Google și downloadăm utilita Redrive Image de pe site-ul oficial. Utilita este cu plată, dar are și free trial pe 30 de zile, ce ne va permite să lucrăm cu ea gratis. Am descărcat utilita și o instalăm după metoda standardă de instalare a programelor Next, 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 Next. Următorul pas, introducem un stick în laptop, de dorit minim de 16 GB în portul USB 2.0. Dacă nu aveți unul, folosiți și 3.0. În cele mai dese cazuri nu s-au întâlnit probleme. Deci, butonăm Windows, scriem cmd, command prompt, ne apare consola pe ecran. Mai departe introducem disk part, se deschide consola disk part, list disk ca să vedem sub care număr se vede USB-ul nostru în sistem. Cum vedem, la mine e disk 1, deci select disk 1, comanda clean. Gata, stick-ul nostru este șters și gata pentru clonare. Acum deschidem utilita Redrive și căutăm în PC imaginea noastră de macOS care am downloadat-o mai devreme. O selectăm și butonăm Next. După iar Next, în prima secțiune alegem imaginea noastră, iar în secțiunea 2, la Destination, alegem stick-ul. În cazul meu, Jet Flash Transcend de 32 de GB. Apoi Next și Start. Așteptăm până se va termina procesul de clonare. Înainte de a începe instalarea, copiem și mapa cu fișierele de configurare pentru laptop care mai devreme le-am downloadat de pe forum. O să avem nevoie, cum am zis, de ele mai târziu. Cel mai des pentru asta o să aveți nevoie de al doilea stick. Sistema de fișiere macOS nu tot timpul se vede pe Windows și stick-ul pe care ați făcut clonarea posibil să nu se vizualizeze în sistem. Am terminat cu preinstall-ul. Acum configurăm BIOS-ul laptopului. Toată informația mai concretă pentru laptopul dumneavoastră despre configurare veți putea găsi pe forumuri. Aici, cum am configurat eu și la general. Tot ce ne interesează pe noi se află în compartimentul Security, intrăm acolo și Security Chip Disable, Memory Protection Enable, IO Ports, deconectați majoritatea device-urilor pentru o instalare fără probleme. Anti-Cheat Compute Trace Disable, Device Guard Disable, Security Boot Disable, Intel SGX Control Disable. În Startup, UEFI Legacy Boot alegem Both, ambele, e necesar. În compartimentul Restart, OS Optimization Defaults Disable. Salvăm tot și ieșim, butonăm F10 și Enter.
Ne butăm de pe stick-ul nostru cu macOS Hackintosh. Intrăm în directoria Options, Configs și alegem unul din aceste configuri sub care vom masca laptopul nostru. La mine a mers config 14.2.0x12345678. Alegem, ieșim pe Escape și începem instalarea cu boot macOS install from install macOS Mojave. Pe ecran merg postcodurile. După logo-ul Apple și prima fereastră de instalare a sistemei, butonăm utilita Disk Utility. În slide bar, Show All Devices. Alegem discul sau SSD-ul nostru, format Apple File System pentru SSD și macOS Extended pentru HDD. Începem formatarea. La finalizare închidem utilita și butonăm Install macOS Next. Alegem discul nostru pe care vom instala sistemul și îi dăm Install. După aproximativ 5 minute, sistemul se va restarta pentru următoarea etapă. Iar ne butăm de pe stick, din nou Options, din nou alegem același config cu care ne-am butat prima dată, config 14.2.0x12345678 și Any Bunny Ricky Faki Turbo Yurbo Sinti Brache, glumesc. Următorul pas, boot macOS install preboot from preboot. Se începe a doua etapă de instalare, care va dura aproximativ 15 minute dacă aveți SSD. Iar restart, Options, Config, același config 14.2 și acum butonăm Boot File Vault Prebooter from Preboot. Finalul instalării. Setăm regiunea, limba sistemei, rețeaua, citim condițiile de licență și tot restul. Creăm un cont al computerului, introducem numele și parola. Voilà! Am instalat macOS Hackintosh pe un Windows laptop. Și acum post-instalarea. După cum se vede, procesorul și memoria operativă s-au identificat corect, însă placa video nu. Tot așa nu funcționează și sunetul, cheile fierbinți de sunet, luminozitatea și altele. Prima etapă de configurare. Facem ca sistemul să se starteze fără stick. Deschidem flashcardul nostru cu numele Install macOS Mojave și copiem mapa post-install pe desktop. Tot așa copiem și mapa cu driverele Kext și loaderul Clover, care le-am scos de pe forum cu numele T480S Hackintosh Master. Deschidem mapa post-install și startăm Clover Configurator. Butonăm Mount EFI la partiția cu HDD sau SSD-ul din laptop, în cazul nostru Mojave HD Preboot, și partiția de pe stick numele Install macOS Mojave. Dăm Open Partition și se deschid două ferestre, una cu partiția EFI de pe stick, a doua cu partiția EFI de pe HDD SSD. Acum copiem mapa boot și fișierul EFI pe partiția din laptop cu înlocuire. Salvăm modificările în partiția EFI de pe computer, directoria EFI, Clover, fișierul config list, tot cu înlocuire. Acum am făcut ca laptopul nostru să se starteze fără stick. Și ultima etapă, vom copia fișierele de configurare cu setările laptopului nostru din mapa T480S Hackintosh Master, care am downloadat-o de pe forum. Aici sunt texturile și Clover-ul modificat special pentru acest laptop. Deschidem din nou partiția EFI de pe PC, mapa Clover, copiem cu înlocuire fișierele de configurare, deschidem iar Clover Configurator și salvăm modificările. Save anyway. Restartăm sistema și verificăm dacă s-a inițializat placa noastră video. Cum vedem, da, Intel Ultra HD Graphics 630 cu 1536 de MB, dar mai înainte erau doar 7. Tot așa s-a activat și sunetul, indicatorul bateriei, reglarea luminozității și sunetului pe butoane. Din păcate nu s-a configurat doar Wi-Fi-ul. Modulul integrat în laptopul meu nu se suportă de macOS, dar nu e o problemă așa de mare. Sunt o mulțime de USB Wi-Fi adaptoare care se pot porni pe macOS și driverele pentru ele sunt în acces liber. Toate linkurile le găsiți sub video. Deci, dacă ați instalat cu succes macOS
macOS, scrieți vă rog în comentarii și dacă ați întâlnit probleme la instalare, tot. Să mă stărui să vă răspund și ajut în limita cunoștințelor pe care le dețin la acest capitol. Următorul video voi încerca să o montez în Final Cut. Desigur, experiența o voi împărți și cu voi, poate voi face și un video. Depinde de interesul pe care îl veți arăta. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție, sper că v-am fost de folos. Acesta este canalul Pro IT, eu sunt Alexandru, vă doresc un an întreg fără blue screen și la revedere! Paca! Da, și nu uita de like și subscribe!